După 21 de ani, credincioșii din parohia Argeșeană Ciuciți, satul Șerbănești, comuna Rociu, se pot bucura în sfârșit de noua biserică cu hramul Sfânta Cuvioasă Parascheva. Întreaga comunitate a participat astăzi la slujba de sfințire oficiată de înalt preasfințitul Părinte Calinic, Arhiepiscopul Argeșului și Mușcelului. În continuare, ierarhul a săvârșit Sfânta Liturghie și a apreciat stăruința și dragostea credincioșilor pentru a avea o nouă biserică. Mulțumim lui Dumnezeu, mulțumim domnului primar, a zis să facem și la primărie edilitarele astea mai frumoase și nu s-a lăsat mai prejos nici cu bisericile, a modernizat tot, slavă lui Dumnezeu pentru toate. Noi mulțumim lui Dumnezeu și pentru darul de om, adică zidește oameni cum se cade și lucrările pe care le fac oamenii sunt tot darul lui Dumnezeu, pentru care îi mulțumim din toată inima. La final, părintele paroh a fost hirotesit iconom Stavrofor. De asemenea, înalt preasfințitul părinte Calinic a oferit primarului comunei Rociu distinția eparhială Sfântul Neagoie Vodă Basarab. Vedem o zi adevărată de toamnă, o zi binecuvântată de Dumnezeu și o zi care generația mea, cei care vor veni după mine, își vor aminti că în data de 4 noiembrie 2018, într-un sfert, un cătun, cum zicem noi, cătunul popeștilor, Ciuciți, că e mai greu de pronunțat, s-a putut ridica cu ajutorul dumneavoastră, cu ajutorul enoriașilor, cu ajutorul tuturor oamenilor și financiar, și sufletește, și material, și o perioadă de 20 de ani de zile am reușit împreună cu dumneavoastră să ridicăm acest lăcaș de cult. Prin jertfa și ajutorul enoriașului acestei parohii, dar mai ales prin ajutorul domnului Bălășoi Aurel, primarul comunei Rociu, lucrările de construcție și înfrumusețare au fost duse la bun sfârșit. Sfințenia, împlinirea și binecuvântarea lui Dumnezeu se revarsă asupra noastră prin slujba de târnosire a bisericii și prin Sfânta Liturghie Alherească săvârșită de înalt preasfințitul Calinic, arhiepiscop al Argeșului și Mușcelului, împreună cu toți frații slujitori. Astăzi, la Rociu, am asistat fiecare dintre noi la un moment unic, cu totul special, la târnosirea unui lăcaș de cult. Este cumva truda celor din Rociu, dar în același timp dovada că Biserica Ortodoxă din România are rădăcini adânci, că românii vin la slujba de fiecare duminică și că în țara noastră, prin biserică, avem rădăcini și aripi pentru copiii noștri. Ați îmbrăcat ca la o zi de mare sărbătoare. Da, da. Ce înseamnă pentru parohie și pentru dumneavoastră, în special, construirea noii biserici și sfințirea acesteia? Înseamnă mulțumire către Dumnezeu și voință și multă sănătate la toată. Sunteți bucuroase că aveți o nouă biserică de astăzi? Da, suntem. Da. O să veniți cu mai multă dragoste la biserică? Da, venim. Noua biserică din satul Șerbănești s-a construit începând cu anul 1997, când a fost sfințită piatra de temelie. Zidurile au fost ridicate între anii 1999-2001, iar până în 2007 au fost construite bolțile, cele trei turle și acoperișul bisericii. Pictura bisericii a fost realizată între anii 2012-2016.